Bun găsit, dragii mei! Astăzi vom pregăti mucenici moldovenești cu aluat de post, foarte aromați și foarte pufoși. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente: 1 kg de făină cu 10% proteină, 550 de ml de apă călduță, 100 de g de zahăr, 30 de g de drojdie proaspătă sau 10 g de drojdie uscată, 50 de ml de ulei vegetal de floarea soarelui, 50 de g de margarină vegetală, 10 g de sare, o linguriță de coajă rasă de lămâie, o linguriță de extract de vanilie și o linguriță de coajă rasă de portocală. În plus, mai avem nevoie de 3 linguri de miere și 50 de ml de apă pentru a unge mucenicii, iar pentru a-i presăra avem nevoie de aproximativ 100 de g de nucă tăiată mărunt. Pentru început vom cerne făina, nu doar pentru impurități, ci și pentru a fi mai aerată. În felul acesta vom obține niște mucenici mult mai pufoși. Următorul pas este să activăm drojdia. Punem într-un castronel drojdia proaspătă sau 10 g de drojdie uscată, adăugăm o linguriță de zahăr, care are rolul să ajute la activarea drojdiei, adăugăm 2 linguri de apă călduță și o lingură 2 de făină și amestecăm până vom încorpora toate ingredientele. După ce omogenizăm, lăsăm 10 minute la odină pentru activarea drojdiei. După 10 minute, drojdia este activă, așa trebuie să arate, să fie plină de bășicuțe. Facem o gropiță în grămăjoara de făină și adăugăm maiaua. Peste apa călduță adăugăm zahărul, coaja rasă de portocală, o linguriță de extract de vanilie sau 2 pliculețe de zahăr vanilat și coaja rasă de lămâie și amestecăm cu o lingură până se va dizolva zahărul. Aveți grijă cu ingredientele lichide, nu trebuie să fie fierbinți pentru că va omorî drojdia. Sarea o vom adăuga pe margine ca să nu intre în contact direct cu drojdia pentru că îi va încetini fermentarea. Amestecăm ușor cu lingura, apoi cu mâna, până la încorporarea tuturor ingredientelor. Cantitatea de făină întotdeauna diferă în funcție de cât este de uscată sau de marca pe care o folosim. Dacă aluatul este foarte apos, mai adăugăm puțină făină, iar dacă aluatul este foarte vârtos, mai adăugăm puțină apă călduță. După ce am amestecat toate ingredientele și am obținut un aluat lipicios, îl vom transfera pe masa de lucru unsă cu puțin ulei pentru a-l frământa mai bine. Amestecăm uleiul cu margarina vegetală topită și răcită și le adăugăm puțin câte puțin. Continuăm să frământăm până când vom obține un aluat neted și nelipicios, aproximativ 15 minute. Dacă frământați cu un robot de bucătărie, 10 minute de frământare sunt suficiente. După ce am încorporat toată grăsimea și am obținut un aluat neted și nelipicios, îl vom transfera într-un bol uns cu puțin ulei. Acoperim cu folie alimentară și lăsăm aluatul la dospit până își va dubla volumul. Timpul de dospire diferă întotdeauna în funcție de temperatura pe care o avem în camera de lucru. Răsturnăm aluatul pe masa de lucru unsă cu puțin ulei
și îl frământăm puțin pentru a elimina bulele de aer formate la dospire. Cântărim aluatul și îl împărțim în 16 părți egale. Gramajul din imagini este doar orientativ, la dumneavoastră cu siguranță va fi altul, în funcție de câtă făină a intrat la aluat. Ca să obținem niște mucenici egali, cântărim fiecare bucată în parte. După ce împărțim aluatul în 16 bucăți de aceeași mărime, le vom tăia pe jumătate. Vom forma 32 de mingiuțe de câte 53 de grame fiecare. După ce formăm mingiuțele, le vom lăsa 5 minute la odihnă. După 5 minute, aluatul s-a relaxat și putem să lucrăm cu el mult mai ușor. Vom forma din fiecare mingiuță în parte șnururi de circa 65-70 cm lungime. Nu le vom întinde deodată pentru că se vor rupe, le vom întinde puțin câte puțin. Șnurul îl vom forma dinspre centru înspre exterior pentru a elimina bulele de aer formate la dospire. Pentru a forma un mucenic, avem nevoie de 2 șnururi. După ce le-am întins suficient, le așezăm în cruce și le răsucim între ele, astfel încât să formăm o împletitură. Tăiem capetele pe diagonală, le unim și le strângem bine ca să nu se desfacă la cuptor. Din această împletitură vom forma opturi. Îmbinarea capetelor o vom așeza sub încrucișare pentru a avea un aspect mai plăcut. După ce formăm mucenicii, îi așezăm pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. Eu am folosit o tavă cu dimensiunea de 34 pe 42 cm. Acoperim cu folie alimentară și lăsăm mucenicii la dospit pentru aproximativ 20 de minute. Între timp, vom pregăti siropul cu care vom unge mucenicii din 50 de ml de apă plus jumătate din cantitatea de miere. Cu cealaltă cantitate de miere vom unge mucenicii după ce îi vom scoate de la cuptor. După ce au dospit suficient, vom unge mucenicii cu siropul pregătit.
Coacem ucenicii la cuptorul preîncălzit, pe treapta sus și jos, la 180 de grade pentru aproximativ 25 de minute. Când s-au rumenit frumos, îi scoatem de la cuptor și îi așezăm pe un grătar. Îi ungem imediat cu miere încălzită la bai marin și îi presărăm cu nucă tocată mărunt. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Sper că v-a plăcut și sper să o încercați și dumneavoastră. Această rețetă o puteți folosi și pentru colăceii de post. Pe canalul meu de YouTube găsiți multe modele de colăcei. O să vă las linkurile cu aceste rețete jos sub acest filmuleț. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine, vă doresc toate cele bune și vă aștept cu drag și la următoarele rețete. La revedere!